De la ce vine numele tău? De la copil și glumă. Ok. Da. Crezi că chei să porți chică în 2024? E ok să faci orice te face pe tine, să te simți bine, om, frate. Ok. Și în pielea ta. Ok. Poți să ne arăți ce imagine ai pe ecranul telefonului? Da. Is that, that standard shit? Nothing. Ce că dacă găsești vreo găoadă, vreo nu, ceva. Nu, și mă gândeam ceva, oartă, o nebunie, o chestie. Nu, nu pot, sunt prea, nu pot, nu, am, îmi încarcă mintea prea mult. Ok. Chestiile astea, da. Ok. Ce te face să te simți de neoprit? M-am simțit așa la Rene, la ultimul concert, Chatra. Am avut câteva momente în care am simțit ceva ce n-am simțit de mult. Am simțit că este totul perfect și era cred că era foarte aproape de nirvană, gen ce simțeam eu în momentul ăla fără Caterinca, pentru că era, nu știu, era perfect. Era ca și cum trăiam perfecțiunea, nu avea ce să fie greșit, nu avea ce, nu știu, nu pot să explic. Da. Okay. Cum se numește prima ta piesă? Prima mea piesă, de fapt, era, a fost un battle pe hip-hop culture, la care nu mi s-a răspuns. O provocare. Era pentru Rhapsody, mi se pare că este cea la gagiul ăla, sau nu mai știu. Dar n-avea un nume. I-ai dat tu și el nu ți-a răspuns. Da. What? A fost singura mea interacțiune directă cu battle rap-ul. Gen. Pe albumul tău ai o bucată în care ești luat la mișto rău de tot. Da. Care gluma dură cel mai rău? Te referi la schetul lui Popincioc? Mhm. Pe care o să-l vadă oamenii. N-a durut niciodată. N-a durut pentru că pentru mine e... Noi dacă nu ne batem joc unii de alții, nu existăm și nu putem să trăim. Așa suntem, așa se leagă prietenii adevărate. Așa îți dai seama când ești prieten cu cineva, când poți să te înjuri de morți și de... Și să-ți bat joc de tine la maximum, gen, să te umilești, gen, dar să fie frumos. Deci okay. Nu m-a durut nicio dumă de acolo. Ok. Da. Numele viitorului tău album? David. De ce pula mea răspund cu aia? Chiar David îl numești? Da, pula mea, așa mă cheamă. Regele David. Da, mă, regele. Vreau să-i pun regele 2. Ok. Dar mi-am dat seama că nu... Că e regele 2 dacă nu e. Că regele s-a întors. Dacă nu e conceptual, nu e ca regele primul. Okay. Și atunci nu puteam să zic regele 2 din cauză conceptuală. Dar regele s-a întors. Deci David, ok. Care crezi tu că e cea mai bună piesa ta? Din istorie? Sau poate există posibilitatea să fie secretul nespus. Ok. Ca scriitură și ca concept și ca tot pachetul cu clip, cu... Cum a reușit Renato să redea acolo cu alea. Există posibilitatea. Asta îmi vine în cap acum. Dar sunt multe piese bune. Ok. Ce obiceiuri de sărbători urăști? Iubesc sărbătorile. De sărbători oamenii sunt mai buni. Se creează o energie, gen. Care... E... superficială. Așa. În mare, dar e. Și asta chiar face oamenii să fie mai buni, chiar dacă, nu știu, pentru câteva zile sau nu. Oamenii îți fac emană o energie mai bună. Okay. În afară de Guță, care urăște sărbători. Deci nu cu el sărbători. Și ziua lui și toate astea, gen, urăște tot, nu le halește. Care e cel mai Caterinca om din familia ta? Care familie? Că sunt eu cu mama și cu doi tați. Bunici n-am, copii n-am, câinele. Okay. Okay. Care a fost primul concert de rap la care ai fost? Se pun părțile de rap din trupele pop din anii 2000. Da? Adică la cine ai fost mai exact? Căci, nu știu, cred că 300 sau ce Body and Soul, ceva de asta. Dar nu, a fost, sigur a fost Mafia sau Paraziții în Călăraș. Ok. Da. Dacă ai avea acasă un papagal care poate vorbi, ce melodie l-ai învăța?
Baby shark tutu. Într-o oră, într-o oră îl pasezi. Într-o oră, gen, da, îl faci super. Nu. Da, asta mă vede. Te-ai gândit vreodată să te lași de muzică? Da. Și ce te-a oprit? Nu poți să te lași de muzică. Okay. E o iluzie. Okay. Dacă într-adevăr ești dacă într-adevăr ai o conexiune, ai o legătură, ai o chestie care, nu știu, nu e superficială, dacă ai o relație adevărată cu muzica, nu poți să te lași de muzică niciodată. O să fii legat de muzică într-un fel sau altul. Ok. Când te-ai enervat ultima oară? Acut-o și de minte. Când zicea comanda că vine între 11.45 și 11.55 și până la urmă a venit la 12.15. Ok. Bă, taie de jur. Ce hobby-uri ai? Mâncarea. Peste 5. Mai e ceva, dar nu dau seama ce. Și vârcolacii. Joc de societate. Okay. Aha. E gen mafia, gen dacă. Cred că în general și ești pasionat. Da, îmi place. Da. A, anime-urile, mă, boss. A, anime, da, okay. Da. Dacă ai putea fi invizibil timp de o zi, da. Ce ai face? Stai să mă gândesc. Aș fura foarte mulți bani de undeva, gen, cumva, gen, așa. Și m-aș strecura ceva la gen, nu știu, Charlize Theron, să o văd când face duș în scump sau la ceva femeie de asta. Ok. Da. Dacă ai fi un cartier din București, care ai fi? Ma, să mă arătat. Ma. Dacă ai zice frântare, ar fi prea shake. Așa că o să zic pipera. No, nu sunt pipera. Am crescut în Călăraș cu aici. Asta încerc să uite, dar... În Călăraș era un cartier care se numerea Cărămidari. Așa. Dacă aș fi un cartier, aș fi 5 Călăraș din Călăraș, nu aș fi niciun cartier din București. Ok. Vor mai apărea oameni noi la Pug Life? Da. Ok. Avem Pug Life, avem 3 proiecte noi. Așa. Eduard, Hitana și Neo și Axel Shirin, care este un proiect făcut din 3 băieți. S-au filmat prezintă-urile, Pug Life prezintă. Și urmează să stabilim și următoarele 3 single-uri per proiect pentru a nu... pentru a lucra organizat. Că dacă te reapuși de o chestie de genul ăsta, trebuie să înveți din greșeli. Okay. Și asta este una din ele, și anume că trebuie să lucrezi organizat. Dacă ar putea să vorbească, ce crezi că ar zice câinele tău despre tine? Bă, că mi-ești pula mult, te-ai de sclap, mie îmi dai să mănânci când vrei tu, mă. Da, nu mă scoți acum? Bine. Mă cac, mă piși unde vreau eu, gen. E chiar are o oră fixă, gen, și dacă îl întârzi prea mult, dacă îl scot mai devreme, e oarecum decent, scuze. Dar dacă îl scot mult mai târziu, să cacă sau să pișe, gen, și da, o face intenționat și așteaptă, înțelegi, în momentul în care mă prinde neatent sau ceva și se duce pentru o cameră să urcă, să nu știu ceva, ce fac, să cacă, să pișe pe covor. Da. Are personalitate maximă, Kinder, te iubesc, Kinder, ești viața mea. Te pup și o clăbuță, și tu ești viața mea. Care e cel mai util lucru pe care îl deții? Lucru material. Cel mai util? Mhm. Ok. 100 de ce ai putea mânca într-o oră? Floricele de popcorn. Sau de semințe. Ok. Ai trimis vreodată un mesaj al cuiva din greșeală și ai făcut vreo prostie? Da. Poți să zici sau... Eram cu o fată și am trimis ei mesajul pe care trebuia să-l trimit fetei cu care nu eram. Oh. Da, mă sună Dragoș Neacșa. Salut, ești în direct la Urbanist, spune-le ceva la oamenii ăștia.
pupă tot ce faceți. Hai, nu fi așa. Cu regele Ferdinand aici. Gardă, salut, Bă, hai că te sun eu după ce termin. Hai, sună-mă. Love you, ceau. Că de seară plecăm pe Italia. Da, mergem în Roma de seară. Hai, pa. Da, de seară plecăm în Roma să mâncăm. Ok. Ce nu suporți la Super Red? E greu să nu suporți nimic la Super Red, pentru că, deși pare foarte radical uneori, gen, și bazat pe niște principii foarte sănătoase, tot timpul e dispus să lase de la el pentru un bine comun. Sau poate chiar ca să-ți fie ție bine în detrimentul lui, el va face asta. Dacă ține la tine ca om. Ce băiat. Da. Ai fost vreodată aproape să semnezi un contract dubios? Nu. Am știut că trebuie să citesc contracte încă de dinainte să mă apuc de muzică și tot timpul am umblat la contracte, pentru că era... E foarte mișto să... Deși e foarte greu, e foarte mișto să înveți din greșelile altora. Și tot timpul erau aceste chestii cu contractele, chiar și la noi. Și în special la rapperii din state, știi? Mm-hmm. Pentru că nu am fost genul care să semneze fără să citească un contract și fără să schimbe un milion de clauze. Ok. La el, gen, niciodată. Dinainte să mă apuc de muzică serios. Ok. Câți bani ai câștigat prima oară din muzică? 100 de euro. Și ce ai făcut? Să mă arăt. Cred că mi-am luat mizerii. Păi aveam... Da, nu aveam mulți ani. Puțini ani. Mă rog. Ce îți dă motivație să te duci la studio? Muzica în sine, plăcerea de a face muzică împreună cu oameni, pardon, și nu singur, și faptul că trebuie să țin regele în viață. Legenda trebuie să... Ce? Trebuie să demonstrezi, mă, frate, că indiferent de cât ești tu de șmecher și de cât ești de legendă sau de whatever gen, mm-hmm, de cine ești, trebuie să demonstrezi de ce ești și trebuie să existe o consistență cât de cât. Ok. Ai vrea să le transmiți ceva oamenilor care nu te plac? Da. Ce? Nu-mi pasă. Okay. Gen, n-aveți, sunt aici, nu plec nicăieri, gen, nu vă convine, deal with it sau go fuck yourself. Ok. Dar vă iubesc. Cât de mult îți pasă cum te îmbraci? Câteodată îmi pasă, câteodată I don't give a fuck. Gen, am zile în care trebuie să fiu la dungă și sunt zile în care efectiv ies, sunt haine de care nu m-am schimbat de 3 zile în mall să-mi cumpăr de mâncare sau Adidas sau să arunc gunoiul sau în pijama arunc. Deci cum? Ok. Bipolar. Și un mesaj pentru oamenii de la Porc TV care ți-au văzut bucata de la Urbanista cu 2 zile. A, trebuie să fiu serios pe gen? Știu, dar trebuie să fiu serios. A, nu, cum vrei? Am râs, iartă. Dar mă, manevre se fac, nu? Ce fula mesaj, nu știu. Nu uitați să dați share și subscribe la Porc TV. Te iubesc, Drăcea, te iubesc de liric, mama, I made it. Bucurați-vă de viață și nu mai luați totul atât de în serios, gen. Yes, da. Și iubiți-vă părinții și animalele.